Haideți să vă arăt tot ce am mâncat la țară. În fiecare dimineață am mâncat roșii din grădină și ouă făcute în tigaie, care sincer au alt gust când le fac aici. Plus niște pârjoale sau chiftele, cum le spuneți voi în funcție de zonă, și pâine care era de la brutărie și era caldă și atât de bună. Eu sunt și mare fan brânză frământată, o pun peste orice. La prânz am mâncat ciorbă de perișoare, care chiar e favorita mea, iar fratele meu responsabil a considerat că trebuie neapărat să bem ceva înainte de masă și vă puteți da seama cam cât de tare e după fața mea. Dar ne place, de ce să ne ascundem? Am mâncat și niște salate de vinete care a supraviețuit maxim 2 zile pentru că era prea bună. Am mâncat și foarte multă înghețată, favorita mea este asta gigantică de la Transalpina, Circațio. Niște pepene, dar n-a fost wow. Eu nu am exagerat când v-am spus că pun brânză frământată peste orice. Aici aveam mazăre cu piept de pui și era foarte bună în combinația asta. Sâmbătă am trecut și prin târg pentru că mie îmi plac foarte mult micii de acolo, dar de data asta au schimbat rețeta, nu știu, nu mi-a plăcut. Așa că ne-am făcut noi grătarul nostru acasă, am făcut și niște piure pentru că e foarte ușor de mâncat pentru bunica, foarte bun, am dres totul cu niște apă cu lămâie. Mult, puțin, arată bine sau nu? Spuneți-mi în comentarii.